Grupul de comunicare strategică anunță încă 13 decese din cauza COVID-19. Bilanțul morților ajunge la 197 de persoane. 8 au decedat din Arad, o persoană din Sibiu și 4 persoane de la Suceava. Grupul de comunicare strategică a transmis că ultimele persoane înregistrate ca decedate sunt 2 pacienți din Suceava. Un bărbat de 71 de ani din județul Suceava a fost transferat în Spitalul Județean de Urgență Suceava, secția neurologie, în data de 23-a 2020, cu diagnosticul de hemoragie intracerebrală, hemiplegie și diabet zaharat. Recoltarea pentru COVID-19 s-a făcut în data de 25-a 3-a 2020. Rezultatul pozitiv a venit pe data de 30-a 3-a 2020, iar bărbatul a decedat pe 28 martie. Cazul 197 este un alt bărbat de 69 de ani din județul Suceava. Acesta a decedat la domiciliu în data de 31 martie. I-au fost recoltate probe pentru COVID-19 în data de 1-a 4-a 2020, iar după 2 zile, la venirea rezultatelor, a fost confirmat pozitiv. Acesta suferea de tromboză arteră pulmonară operată.